Și cum v-am spus, o să trebuiască, uitați, primul o să fie să nimerim foarte bine. Vedeți tabla asta? Eu am pregătit-o deja de azi dimineața, am pregătit-o pentru că azi dimineața mi-a venit ideea în cap de challenge. Și uitați, noi aici, până până de aici, de la scări, de aici, o să trebuia să nimerim, uitați în tablă, cu mingea. O să fie greu. Sau ușor, nu știu. Acum, a doilea challenge. A doilea challenge constă în... Vedeți coșul ăsta? El nu este un coș de basket. El este un coș fermecat. Și neobișnuit, glumesc. El este un coș ca toate coșurile. Numai că nu stă drept. Și ăsta este secretul cercului. Noi cu mingea de aici, uitați, de aici, de aici sau de la copacul ăsta, uitați, de aici, să trebuia să nimerim în coșul ăsta fermecat cu mingea și dacă nimerim avem un punct. Vedeți ce coș? Sper că nimeni nu o să aibă șansă. Cu voi a fost Deniz, pa, pa!